Hei lume, eu sunt Alex și bine v-am găsit la o nouă informație pe canal. O să fac o nouă serie, un nou joculeț numit Terrarium. În Terrarium nu o să vorbesc deloc, decât o să construiesc și o să fac în speed. Să nu mă plictisiți. Seria asta va fi destul de lungă și hai să vă spun că că o să ne ocupăm mai mult de Minecraft. O să postăm două videoclipuri pe zi cu Minecraft și una cu Terraria pe zi. Videoclip cu Minecraft. Două videoclipuri cu Minecraft pe zi și un videoclip cu Terraria pe zi. Așa. Mulțumesc că ați ascultat această prezentare. O să ne vedem pe Terraria. Bye bye. Și mulțumesc că v-ați abonat și mi-ați ascultat și mi-ați dat like la videoclipuri și o să continui seria. Mulțumesc! Bye bye!